Îmi băiesc o leașcă. Filmez? Găsim mâinile mele. Văd mama și cum creație. Nici n-ai de să arătăm. Da, să mă feresc cu totul? Te vezi și putere are. Se puică. Hai, mai întoarce la luat. Of, nu pot, mă dor oasele, picioarele și mâinile. Ai noroc de Andreea. Nu înțeleg, așa va da proastă nepoată. Cei mai mari editori. Молодец, молодец. Doamne, și-aș face și eu. Hai, hai, hai. Mulțumesc. Hai să mai încerci și rana, ori de-am scos-o la capătul. Ia lăsă-i că n-am întoarce. Ia gata. Hai, amândouă odată, hai. Uf, uf. Unde-ți doi puterea crește? Unde-ți doi puterea crește, dar n-are putere niciun ștreagnic. E mai vodică e ca mine. Uf, uf, uf. Nu așa, așa nu, cu coatele nu cu coatele și cu cioarele nu, numai cu pumnișoare. Ia spune, vizionare plăcută. Hai, hai. Așa, așa, și așa, așa de să încheiem tema. Gata? Hai spune paca. Încă nu-i Încă gata. nu-i gata. Nu, e ca să o încheiem, e ca mă-i facem încheiere, ca așa să faci încheiere, Andreea. E ca mă facem încheiere, ca așa ea. E ca așa am încheiat-o. E mânuța, e ca așa ea. De-am când te duci la Chișinău, nu mai cumpărați pâine de la magazin, da? Pune mama să scoacă pâinic. Colțunaș știa face cu carne, știa face și cu brânză. Și dulceață știa face Și dulceață de coacăză, așa? Andreea? Da. Gata, că o așa. Arăsădie știe. Arăsădie capustă știe. Capustă. Da? Hai mai pune și pe soară și o leac de făină. Hai. Hai. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Gata. Gata, Andreea. Hai că-i semnul crucii, Andreeța. Hai să-mi cruci. Hai. Hai că-i semnul crucii. Gata. Andreea. Ia de cu ochii la Ionela. Gospodina, mami, gospodin. Gata. Hai, gata, gata, că de-am gata, am făcut încheiere, nu-ți mai faci. Gata, Gata, am încheiat-o, gata. Все, Andreea. Hai, fă așa, să nu cruci. Mâine